Salutare și bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să fac o rochie din In. Făceam scroll pe Pinterest zilele trecute și mi-a sărit în ochi modelul ăsta de bluză. Mi s-a părut foarte interesant cum are combinația asta cu volane, cu dantelă, cutele acelea micuțe care sunt puse pe bucățile astea mici de aici din față. Am zis să încerc să le reproduc. Pentru că nu am tipar pentru bluza asta, am modificat unul pe care l-aveam deja. Este de la Tiana's Closet, îl puteți descărca gratuit de la ea de pe site. O să las linkul și în descriere. Așa am desenat eu bucata din față. Am stat și am analizat toate bucățile alea componente și m-am decis să-l fac din două părți. Partea asta de sus de aici de la guler și triunghiul ăsta mic care vine jos aici. Mai departe am trasat doar triunghiul ăsta din nou pe o altă bucată de hârtie și am decupat piesele ca să obțin exact componentele astea. Așa am ajuns la piesele de aici, triunghiul ăsta mic de jos și bucata asta de la guler. La piesa de jos, cutele vin orizontal și la piesa de sus vin vertical. Bucata asta de aici, V-ul ăsta mare și linia asta orizontală, vreau să le fac din dantelă. Am aici o dantelă pe care am selectat-o și o să pun aici și aici. Partea de jos a rochiei este foarte simplă, e formată doar din volane. Astea sunt compuse din material tăiat pe lungime, deci sunt practic doar dreptunghiuri. O să vină unul pentru volanul de sus, două lățimi de material pentru cel de la mijloc și 3 lățimi de material pentru ultimul de jos. Alte componente mai sunt volanașul acela mic care vine la guler, volanele care vor veni aici în lateralul V-ului, la piept. Astea nu erau în tiparul de la Tiana, dar le-am decupat eu, sunt doar două dreptunghiuri simple, și volanele care vin în loc de mâneci. M-am decis să încep cu partea cea mai grea, mă rog, nu e grea, doar că a durat foarte mult, și anume formarea pliurilor. Pentru bucata asta, cum am zis, vreau să fie pliuri verticale, iar pentru V-ul ăsta mic, pliuri orizontale. Pe astea le-am făcut foarte micuțe, au undeva la jumătate de centimetru. Astea sunt un pic mai mari, nici nu mai știu exact ce dimensiune au. Ia să vedem. Undeva cam 1,5, cred, așa, aproximativ, între 1 și 1,5. Astea micuțe de aici le-am format manual, doar apăsam puțin, pentru că inul își menține forma foarte bine, apăsam puțin materialul, călcam și apoi am cusut la jumătate de centimetru. Pentru pliurile astea mai mari, ca să-mi fie mai ușor, am însăilat la mașină, cu ață roșie, sper că se vede, doar centrul pliului, ca să-mi vină ușor să țin cont de fiecare spațiu care rămâne aici. Urmează acum să le calc, ca să pot fixa pliurile cum trebuie, și apoi o să desenez conturul în jurul fiecarei piese și o să cos la mașină ca să fixez pliurile astea pe loc. Așa o să obțin piesele astea două deja formate. E mult mai simplu să luăm un dreptunghi de material și să formăm pliurile și apoi să decupăm în forma de care avem nevoie, decât să decupez un triunghi foarte lung și să mă chinui să fac pliurile pe el. Am aici piesa din față la care trebuie să cos pensele și apoi să le calc. Aici am unit cele două volane în centru, am folosit o cusătură franțuzească și urmează să-i cos banda asta cu pompoms. Le-am călcat, le-am aplatizat, mie îmi plac mai mult așa, dar cu siguranță o să se facă din nou pufoase când o să spăl rochia. Asta e bucata din față, tot V-ul ăsta cu cutele pe ea, și aici am și volanele în loc de mâneci. La fel o să pun dantelă din asta pe margine. Am rulat tivul de 2 ori și aici am surfilat marginea și am cusut la mașină o cusătură de însăilare. O să trag ața ca să ajungă fix cât deschiderea de la mâneci.
Am terminat de cusut toate bucățile la piesa din față, într-un final glorios, și acum urmează să unesc spatele cu fața. O să las aici spatele deschis, pentru că în momentul ăsta încă nu sunt sigură dacă vreau să montez un fermoar sau nasturi, așa că o să unesc doar lateralele și umerii. Partea de la gât și partea de la mâneci sunt finisate cu bandă bia. Am ales banda asta colorată, mi s-a părut veselă, nu mai aveam nicio bandă de culoare albastră, așa că am folosit-o pe asta. Momentan am încheiat cu partea de sus și acum urmează să mă ocup de rândurile de la fustă. Am încheiat aici lateralele pentru fiecare și acum urmează să fac cusături de însăilare la mașină ca să le pot atașa una de cealaltă. Am căzut aici nasturi și puțin elastic pe post de butoniere. Nasturii ăștia i-am îmbrăcat eu acum. Tot ce mi-a rămas de făcut acum este să finisez stivul. Am întors aici materialul de 2 ori și urmează să fac o cusătură simplă de la exterior.